Vă atacați că n-aveți. Nu mai, eu zic de discuția și lumea fată. Erai. Eu discuția de. Să-ți arăt, o pun pe masă, chiar de loc. Dar mie nu trebuie să-mi păi nu mă simt chiar de legat din... Am sân, ia uitați! Păi, frustrarea vorbește! Că nu mă simt deloc! Chiar deloc nu mă simt! Frustrarea vorbește! Da, sunt foarte frustrată, toți le puse, eu nu. Uite-le! Ce? De la mama natură, dragii mei! Păi nu le ai! Ia uitați, de la mama natură! De la mama natură, ce tarnic a fost mama natură cu mine! Da, ai două silicone acolo? Da! Da, adevărat așa este. Altceva? Plastic. Vorbiți de creier, frate, nu de sânge. Păi e buze tu, fată. Plastic. Ok. Plastic. Ce? Păi asta ziceam și eu. Discuții de oameni reduși. Păi da, ce păi te bagi tu? De 10.000 de ori deja. La ce te bagi? Bă, fiți! Alte discuții mai inteligente nu avem. Asta e nivelul nostru, fraților. Asta e nivelul nostru de aici. Vă râdea de ecran. Nu-l ai! Dar tu nu-l ai! Manuela! Tu nu-l ai! Ia uite-le! Macarena, dale tu cuerpo pe alegria, Macarena, que tu cuerpo es para darle. Băi, dar ce frustrată e, mă, foarte mai frustrată ca o prică. Cea mai frustrată, nu știu. Păi tu le-ai pus, e corect, nu contează. Plastic! Plastic! Dar pune-le și tu. Nu vreau, pentru că am. Pune-le am. Nu vreau, eu sunt mulțumit așa cum... Ce te-ai pus? Dar tu ce te-ai pus? Dar tu ce te-ai pus? Tu de ce te-ai pus buze? Cea mai mulțumit. De ce te-ai pus buze? Ești mecheră și ambițioasă. Păi și eu. Ce șmecheră? Păi tu zici mie că mi-a făcut ceva când tu ți-ai făcut. Pentru că tu ești mulțumită cu tine. Tu ești mulțumită cu tine. Da, bineînțeles, că n-am avut și mi-a pus. Ai vreo problemă? Nu, da, nu ești mulțumită de tine. Tu ești dacă ți-ai pus buze? Bineînțeles. Păi cum dacă ți-ai pus? Pentru extra volum. Pentru extra, dar tu n-ai pentru avut extra volum. Și mi-a pus pentru extra. Da, extra. Păi, da. Erai cam plată toți. Da, știu, Marina, nu-ți fie ciudă pe mie că tu mai bagă. Pe tine să fie ciudă? Păi da, uite ce discuții, păi asta zic. Da, uite de că ea zic, păi ea se bagă. Deci ea se ceartă cu oprită, cu toată lumea, că n-aveți nu știu ce. Eu de ea vorbeam. Discuții de oameni sub canapea cu nivelul. Și acum continui, știu că am și eu. Nu, eu i-am dat o repică. Bărbat nu asta pe ceaz la cum e. Ia sărac are sân, mă. Sunt de... Cine are? Eu? Hai să spun ceva. Ai dorit tu să ai sân ăștia. Da, ea mai da, păi puși normal, oricare are frumos. Le-am avut și înainte. Da, vreau să mă cer cu tine, pentru că te-a jignit foarte tare și mă retrag. Păi jignește-mă. Nu vreau. Păi jignește-mă. Te las acolo în banca ta. Te las acolo. Păi nu te mai băga seama cu mine. Manuela, nu te mai băga seama cu mine. Eu m-am băgat de seama. Era mare diferență în timp. Ce care vorbeați? Nu vorbeai tu, nu vorbeai tu. Ela și-o frică, am vezi că am zis că am văzut. Ce fată! Nu te mai băga cu mine seama, că nu mai trebuiești ca prietene. La revedere! În viață. Ți-ai dorit să mă bag eu în seamă cu tine. Sufăr tare, să vezi. Păi suferi. Suferi. Să vezi, trebuie să te asiguri că nu te faci cu miocul în joc. Andreea! Trebuie să faci materiale. Corect. Dacă alții mai faci materiale, nu te asiguri. Păi nu. Păi nu. Păi nu. Păi nu. Păi nu. Păi și tu nu ești. Asta spun și eu. Bravo, să șmeche. Păi înseamnă că ești aici pentru bani, Andreea, nici de cum pentru dragoste. Cum facem? Pentru bani, draga mea. Deci cuplul tău e fake. Exact cum credem noi. Băi, lasă-o în pace, nu mai vorbi cu ea! Să nu mai vorbească, nu mai vorbească, mă vine o faci! M-ai înțeles? Nu o faci pe mine, frate, ai înțeles? Tu ne trage de sine, tu ne înțeles? Ne trage de sine, ai înțeles? Manu, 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 Manu! Mă-ți fac de mine, tu ne înțeles? Nu cântați cu mine, să-ți vorbim pe mine! Pe mine mă faci! Uite ce faci, uite! Aoleu, ce-a bun și alt! Mă mor de ciudă! Cred! Tu de ciudă! Mă mor! Cred! Bă, Andreea, aveam blugi albi! Iubi! Iubi! Uite ce tactică am! Mi-ai spus de aseară și uite-te că ești oamenii afară, mă! Păi bine, lasă-mă în pas! Iară să-mi spargi cana, Manuela! Să-mi spargă cana! Gata! Pe mine mă face aia! Eu nu stau la chere mâine să-și bată ea cu de nimeni în emisiune. Eu nu nimeni, uite, eu n-o las. Dacă Prica îi permite să o facă, să o facă pe mine, nu mă face, că-s mecheră și nu mă face, înțelegi?
Da, că tu mai bine dai niște cuvinte decât să-i reacționezi așa. Păi ce reacționezi? Păi da, ia, dar cât să-i suport eu jignirile? Ieși la ăla, la alt, cât să-i le suport? Ăla de o săptămână de zile îmi zice numai într-una în emisiune. Trebuie să le suport, dar reacția asta nu e bună pentru o fată. Da. Să faci rău ție. Eu știu că nu e bună, dar sătulă, frate, sătulă. Cândează-te. Să mă tot pe mine la casă, să mă tot provoace într-una. Știi cum a făcut Ricardo cu tine? Ții minte cum a făcut Ricardo cu tine? Exact așa fac ei cu mine de o săptămână. Exact așa, da, mă provoacă într-una, frate. Nu-i arăta că e slabă. Cana rezistă, turcule! Rezistă! Bam! S-a început să înjure pe Manu pentru Cana din urmă. Doamne! Nu poți să o lași așa. Păi da. Vezi, frate, iubirea rezistă. Cere răzbunare, Cana. Iubirea rezistă. Dacă se spărgea Cana aia, turcule, ce făceai? Era destinul. Dacă se spărgea Cana aia, ce făceai? Destinul nu-i bun. Zici? Iancule, ce ai pe pantaloni? O schimbat direcția. Bă, când am văzut că se bat fetele, am făcut pe mine de frică. Nu ne-am bătut, nu ne-am bătut, că eu n-am cum. Serios, ai scut pe tine pe lateral. Glumeam, eu o prică că sora mea, glumim între noi. Nu e sora mea o prică. Cum să faci? Zic că mie îmi place tine că ești Caterin, că ești... Eu când v-am zis că deci, Doamne, mi-a zis toată lumea cine e, dar n-am crezut-o. Da, măi. Dacă eram deodată cu tine oprit, n-aveam obită, încercam ceva. Zice că eu caut material. Hai, lasă vrăveala, de la ce s-o la Manu, măi? A jignit. O făcut-o Andreea Fraieră și de asta, dar am zis că n-are sens să reacționeze așa. Să-ți fie calmă ca o fată, ca o doamnă, se comportă. Nu m-am schimbat, adică natural eram tot cam la fel. Manuela, cum ești Manuela? Pur și simplu nu mai accept să mă jignesc. Asta e modul meu de a reacționa. Eu nu mai stau să fiu jignită. Manu, calma, te iubi! Eu nu mai stau să mă jignească nimeni. Nimeni în emisiunea asta să mă mai jignească pe mine. Nu mai permit traseu. Care mă mai jignesc pe mine, am rupt capete și am spart capete. Băi, asta-s eu. Jignești și tu dacă ești jignită. Eu nu mai stau, eu n-am jignit pe nimeni, nu stau să mă jignească. Bă, cum mă n-ați jignit, mă, că m-ați jignit de două săptămâni încoace? Despre ce vorbiți? Nu vă cu mare, nu vă rupt capul. Are poarta plină. Rupe capul. Rupe tu capul, lăsați. Nu mai vorbim cu ea. Nu mai vorbim la voi acolo. La mine la oi. La mine la oi. Vorbiți ca la oraș, fiți doamne. La mine la oi. La oi, la voi acolo se rup capetele. La mine la oi sunt oameni de nota 10 și de milioane. La mine la oi nu mai vine. Dați din gură. Oameni de nota 1000. Ia vezi cu curtul capetele. Dați oameni care aveți oi. Dați din gură. Nu vă lăsați jigniți de acest individ. Poartă-te frumos, mă. Oamenii de la țară sunt oameni cu valoare. Oameni de la țară sunt oameni cu valoare. Pală-te, grijește-te. La mine la oi nu mai vine. Doamne, vezi din gură, doamne, după port. Lasă-te la țară! Lasă-te la țară! Floresc toți pomii de la țară, vin și domnul! Crede-mă că nu ești doamnă! Ai, deci, de la țară vin și domnul! Te rog frumos să închizi orice subiect! Corect! Și la revedere! Nu generalizăm! Ia mă jignit că n-am creier! Deci aia nu e jignire! Ea e frustrată, crede-mă! Dar fraiera jignit! Crezi că-s o femeie rău? Dar tu, Manu, crezi că mi-e frică de tine! Ești o femeie rea! Nu ești o femeie rău! Dar tine ți-i rușine să faci chestii din astea! Asta ești un rom! Ce nu știu să mă jignești, te-a făcut! Da, zic-o că n-am creier! Tu te-ai băgat în seama cu mine! M-a jignit? Te discuție că tu ai început că n-am creier! Tu ai zis că n-am creier! Cine mă jignește pentru ce fraier? Tu, dar tu ai zis că tu ești cea mai mare ori, deci eu când te mai bag în seama! Eu? Deloc! Păi lasă-mă întoarce! Cine ești tu ca să mă bag în seama? Dar lasă-mă întoarce, frate! Dar lasă-mă tu pe mine! Eu am zis chiar, nu mai permit la nimeni! Unde? Dar tu te-ai băgat! Punct! Tu te-ai băgat! Asta-i viața! Asta-i viața! Nu permit! Pare rău, asta-i Manuela, opri! Nu permit să fac cu ei. Nu permit să mă jignească. Dar cine te-o zis? Ce te-a băgat în seamă tu? Păi mai băgat, mă, ce mi-ai zis? Cu ce? Tu ai zis că de ce vorbi de am către vorbeai tu, Ela și opri. Pare tu singură în discuție și vorbeai de. Păi da, am zis că nu se pare. De ce te simți discuții tu? Discuții. Dar nu contează, noi facem ce vrem. Mi-am dat cu părerea. Lor de ciudă, păi dacă n-ai ce vrei să zic? Ai foarte ciudă. Mi l-ai mâncat tu pe tot, aia e problema. Cum l-ai mâncat tu pe tot? L-am mâncat pe tot. Ăla cu care s-a mărit tata, nu eu. Și ce-i? Bravo mie! M-a vrut cineva, fost da, sigur, m-a vrut cineva, că e echer. Bravo, ăla nu m-a fost să vorbesc. Lasă. Bravo mie, l-am fost să vorbesc. Bă, hai să zic, n-ai ce! Foarte bine, n-ai ce! N-ai ce! Ai vorbit tot ce ai știut, singur, tot ce ai știut, ai vorbit. Mană, invenții, da, corect. Nu, adevărul, crede-mă. Nu pasă, Manuela, ce vorbești. Ești tot dosarul la toți de aici. Nu, în vie să cred ce faci. Deci, știu, le-ai rușine, la toți, rușine să-ți fie. Atunci. Rușine! Nu, eu rușine să sari! Tu să-mi zici tu mie fraieră? Păi dar tu de ce mă faci că n-am creier tu? Niciodată în viață! Tu de ce? De cine?
ești tu aici? Niciodată în viață nu ce ești tu? Dar ce ești tu? Ești bărbat sau femeie? Niciodată, ce stil de... Doamne ferește, ce stil de bărbat ai din eu. Asta este, asta sunt. Bă, dar a fost de sărbătoră pe la tine acasă. Doamne, doamne, ce... Bravo, da. Ai materiale și faci cum e în seamă. Caută-ți-le în altă parte, că tu nu-ți dai seama. Am văzut. Caută-ți-le în altă parte, că nu-s curioasă e tine. E ciudă, mă, nici eu că nu mai bag în seamă. E foarte ciudă. Vedeți și voi cât de ciudă mi-e plajă. Este foarte bine acolo. La soare. Mi-este foarte ciudă. Să fie cald. E ciudă. Mergem. Dar cum?